Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în rac. Vă mulțumesc pentru vizionare, iar dacă găsiți informațiile de aici utile, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Încep în prima parte cu descrierea tranzitelor astrologice, iar ulterior vedem ce ne spun cărțile de oracol, cele de tarot, dar și talismanele. Pentru voi, dragii mei, luna noiembrie este o perioadă a restructurării interioare, a redobândirii încrederii și a reconectării cu tine însuți sau însăți. Este o lună în care energia se mută treptat din zona de haos către mai mult echilibru, din confuzie spre claritate sau din frică către încredere. Se activează axele sănătății, muncii, relațiilor și spiritualității, o combinație care ne invită pe noi toți la vindecare, disciplină și la consolidare, la mai multă structură. În primul rând, Marte, când și-a început tranzitul prin Săgetător, a activat casa a 6-a. Asta reprezintă munca, rutina zilnică, sănătatea, echilibrul dintre corp, minte și suflet și serviciul față de ceilalți. Tot aici regăsim și animalele de companie. Cu Marte în Săgetător, energia ta se canalizează către activități mai practice și organizate. Poate aveți o dorință puternică de a fi mai eficienți sau este nevoie să vă ordonați puțin viața și să scăpați de obiceiurile care vă consumă energia inutil. Totuși, Marte aduce aici și agitație, stres sau tendința de a vă supra-solicita, să aveți grijă. Este foarte important să găsiți un echilibru între efort și odihnă, între dorința de a face și nevoia de a fi, între viața personală și cea de la locul de muncă. De asemenea, s-ar putea să fie o lună foarte dinamică, să aveți tot felul de întâlniri, să fie agitație la locul de muncă, printre colegii de la locul de muncă sau să apară ceva teme care au legătură cu animalele de companie. Apoi avem luna plină din Taur, care vă activează casa 11-a a viitorului. Aici regăsim domeniul prietenilor, comunitățile mari de oameni, idealurile noastre, proiectele la nivel general care vizează viitorul. Luminează această lună plină relațiile sociale și vă ajută să vedeți care conexiuni sunt stabile și care vă epuizează energia. Este posibil să finalizați un proiect sau să vedeți niște rezultate ale unor colaborări. De asemenea, luna plină mai aduce și o formă de recunoaștere socială, dar și o conștientizare a nevoii de apartenență autentică. Mai pe scurt spus, este vorba despre a ști pe cine te bazezi. Vreau să știu concret pe ce pământ calc acum, pentru că este vorba despre viitorul vostru. Apoi Venus își începe tranzitul prin Scorpion, prin casa a 5-a. Casa a 5-a guvernează iubirea, creativitatea, copiii, plăcerea, bucuria vieții, iar Venus în Scorpion aprinde pasiunea, profunzimea și dorința de a iubi mai mult, mai intens, de a trăi iubirea total. Este o perioadă intensă, romantică, dar și transformatoare. Iubirea nu mai este superficială în perioada ce urmează sau nu vă mai doriți. Asta este ca un fel de chemare sufletească care vă ajută să vă regenerați. Aveți mai multă creativitate, deveniți mai magnetici, iar intuiția s-ar putea să vă fie extinsă la maximum. Cu Venus în Scorpion trebuie toți să avem grijă pentru că poate aduce la pachet și gelozie, poate aduce și mici obsesii, întrucât Scorpionul este un semn al controlului, este și un semn foarte puternic, foarte intens. Poate fi foarte mistică experiența în ceea ce privește relația de iubire sau poate fi ușor epuizantă. În ceea ce privește relația cu ai voștri copii, să fiți atenți în acest sens, mai ales dacă sunt minori și au nevoie de atenția voastră, pentru că este nevoie de mână de fier, dar blândă să fie mâna aceasta de fier. Foarte important, Uranus retrogradează în această lună înapoi în Taur, activează casa a 11-a și închide un ciclu început în anul 2018. Uranus retrograd va continua să agite puțin zona prieteniilor, a grupurilor și a idealurilor comune. Poți avea surprize legate de oamenii de care ești înconjurat, la nivel de relații sociale, echipe sau rețele mari de oameni.
Poate te desprinzi de un grup cu care nu mai rezonezi sau descoperi un nou grup, un nou cerc de oameni care te inspiră mai mult. Retrogradarea lui Uranus aici indică o reevaluare a direcției tale colective ca parte dintr-un întreg. Ce vrei să aduci lumii și cu cine, alături de cine vrei să mergi mai departe. De asemenea, implică finanțele. La nivel financiar, dacă v-ați făcut vreun plan de viitor, acesta s-ar putea să intre în atenția voastră pentru că necesită o mică reevaluare. Apoi Mercur retrogradează în Săgetător, activează și el casa a 6-a și aduce o perioadă de revizuire a modului în care comunici în mediul de lucru, îți organizezi timpul sau îți îngrijești sănătatea și corpul. Pot apărea, așadar, în perioada ce urmează, pentru că asta aduce Mercur retrograd, întârzieri, confuzii, neînțelegeri în muncă, dar și revelații care te pot ajuta să te reorganizezi complet. Este un moment excelent pentru a-ți reface obiceiurile, te va ajuta foarte mult energia pentru a reevalua și rutina, dar pentru a corecta și niște erori mai vechi, acolo unde s-ar putea să-ți fi scăpat din vedere niște informații. S-ar putea să revină la locul de muncă niște colegi cu care ai mai lucrat anterior sau să reapară niște subiecte mai vechi care necesită încheiere. Jupiter retrogradează și el în Rac, la voi pe casa 1, unde avem zona identității, a personalității și a direcției în viață. Aici te face să reflectezi profund asupra felului în care te vezi tu și te prezinți lumii. Este o perioadă de creștere interioară, dar nu una spectaculoasă, ci lentă, profundă și autentică. Înveți să te redescoperi și îți accepti vulnerabilitățile, îți poți reconstrui încrederea în tine. Atenție că Jupiter aduce kilograme în plus, atrage în permanență lucruri, s-ar putea să fii ușor emoțional în perioada ce urmează, dar și să te apuci de o dietă. Apoi avem luna nouă în Scorpion din casa a 5-a, care aduce un nou început în iubire, creativitate și mai multă libertate de exprimare personală. Poate apărea o relație nouă, o dorință de a te dedica unei pasiuni sau unui proiect. Poate aduce bucurie, energia Scorpionului face ca aceste începuturi să fie transformatoare. Tot ceea ce crezi că vine acum dintr-un loc sincer și profund, pasional, este bun pentru tine. O lună nouă în Scorpion aici poate însemna următorul lucru. Orice ar fi, fac ceea ce îmi place, îmi urmez sufletul, îmi urmez intuiția. Este foarte bună energia și pentru aceia dintre voi care aveți copii, să îi ajutați să aibă parte de un nou început, mai ales pentru aceia dintre voi care sunteți orientați către orice fel de performanță. Vă puteți perfecționa până la cel mai mic detaliu. Soarele și începe și el tranzitul prin Săgetător din nou în casa sănătății și pune accent foarte mult pe motivație, claritate, organizare. Este un moment extraordinar pentru voi să vă reglați ritmul vieții, să dormiți bine, să vă odihniți, pentru a găsi sens în rutina zilnică și pentru a putea face față responsabilităților, poate cu mai mult entuziasm. Energia soarelui vă arată cum puteți îmbina și libertatea și distracția, dar și disciplina, responsabilitatea. Este o lună nu ușoară, dar nu imposibilă. Apoi Saturn își rea mersul direct în Pești, pe zona casei a 9-a, unde regăsim studiul aprofundat, credințele, călătoriile, viziunea despre viață, spiritualitatea. Saturn, revenit în mers direct aici, aduce maturizare în felul în care gândești și în legătură cu ceea ce crezi. Este o perioadă de testare a principiilor tale, de consolidare a unei filosofii personale de viață. Te poți înscrie la niște cursuri, poți să dai niște examene, poți să iei niște certificări, poți învăța mai multe lucruri sau poți interacționa cu alte culturi. Te poți extinde peste graniță. De asemenea, Saturn acum în mers direct va fi foarte benefic pentru acțiuni sau activitate legală. Apoi Venus schimbă și asemnul, intră în Săgetător în casa a 6-a și aduce mai multă relaxare, armonie, plăcere în rutina ta. La serviciu atmosfera se poate îmbunătăți, relațiile devin mai cooperante, mai ușoare, mai optimiste, beneficiezi de echilibru. Poate apăra și dorința de a face lucrurile mai utile, pentru că oamenii cumva spre sfârșit de lună vor fi mai entuziasmați. Ne apropiem de perioada sărbătorilor. Ca o mică concluzie sau sinteză pentru voi.
Luna noiembrie este una pentru reorganizare, vindecare, pentru aceia dintre voi care aveți provocări pe zona de sănătate, să vă regăsiți motivația și disciplina, structura, să faceți lucrurile, să vă puteți asuma responsabilitatea. Ceva schimbări pot apărea pe zona financiară dacă v-ați făcut planuri de viitor sau ar trebui să vă reorientați puțin, să recalculați niște date. Venus vă poate aduce foarte multă intensitate și distracție în această lună, să vă slăbească așa puțin de la responsabilitatea vieții de om mare, iar apoi Saturn aduce maturitate spirituală. Unii dintre voi vă veți găsi sensul sau vă găsiți motivația să faceți anumite lucruri cu sens, mai logic. Să vedem ce ne spun și cărțile de oracol. Faimă, recunoaștere care poate veni prin casa a 11-a, poate fi o lună extraordinar de bună în care obții foarte ușor lucruri la locul de muncă sau echipa alături de care lucrezi, oamenii alături de care lucrezi. Pot avea în această perioadă o viziune comună, lucrurile se întâmplă mai ușor, ai forță, ai vitalitate să desfășori anumite activități. De asemenea, este o lună în care s-ar putea să fie apreciat la locul de muncă. În consecință, poți primi o mărire de salariu, un bonus, să încasezi ceva bonusuri, o performanță, poate fi o evaluare a performanței tale sau poate fi un eveniment foarte important care te pune pe tine pe o scenă deschisă. Participarea la niște convenții, conferințe în această lună poate avea loc. O declarație. Aveți foarte mult leu aici, mai multă putere. Pe zona de relații s-ar putea, în zona de relații, pentru unii dintre voi să apară schimbări, poate unii dintre voi duceți relația la un alt nivel, dacă până acum v-ați întâlnit din când în când, ajungeți la stadiul de căsătorie. Poate fi vorba și despre a schimba niște reguli ale jocului, despre o renegociere a contractului de muncă sau o renegociere a unui contract. Dar clauzele să fie avantajoase pentru toată lumea. Apare ca la berbec, poate unii dintre voi aveți legătură cu berbecul. Un lup singuratic, este o lună în care s-ar putea ca unii dintre voi să înlăturați haina omului matur și să aveți nevoie de distracție, să faceți niște lucruri mai copilăroase pentru sufletul vostru, pentru că asta vă ajută să vă ridicați vibrația, să vă relaxați puțin. Și toamna, o schimbare. Avem aici semnele astrologice Balanță, Scorpionul și Săgetătorul. Pentru voi, aceste luni sunt foarte importante, luni de toamnă. De asemenea, să luați în calcul intențiile, gândurile pe care le aveți acum, să fiți atenți la gândurile voastre în preajma evenimentului de lună nouă din Scorpion, pentru că puteți obține foarte multe lucruri, puteți materializa ușor niște lucruri, atâta timp cât sunteți concentrați pe rezultat și pe un sistem de valori foarte bine structurat, foarte înțelept. S-a întors judecata, o reconciliere, vindecare, 8 de bâte, cavalerul de monede, spânzuratul, 7 de monede. Pentru unii dintre voi se schimbă direcția la nivel profesional, se schimbă ceva în rutina voastră, la locul vostru de muncă, se deblochează niște lucruri în acea sferă importantă din viața voastră. Pe zona de relații poate fi o lună de reconciliere. Unii dintre voi s-ar putea să vă simțiți apăsați de griji sau să nu simțiți apreciere, să nu primiți validare din partea familiei sau a partenerului, a partenerei de viață. Iar în această lună puteți spune anumite lucruri tocmai pentru că acele lucruri vă deranjează, iar emoțiile voastre vă copleșesc. Puteți accesa o vibrație înaltă prin care să discutați, să negociați, să transmiteți oamenilor la care vă gândiți acum. Ceva apasă pe voi, dar fără reproș, doar să spuneți ce aveți voi pe suflet, pentru că efectul va fi unul magic. Vă veți elibera. Pentru alții dintre voi este o perioadă de realiniere, de contact cu realitatea în care conștientizați cât de multe lucruri bune aveți în viața voastră, este o schimbare de perspectivă. Poate unii dintre voi vă recăpătați încrederea în parteneriate. Prindeți curaj
posibil unii dintre voi să vă eliberați de o stare de tensiune care s-a creat în cuplu, să spuneți anumite lucruri. Judecata aduce reconciliere și vindecare în această perioadă. Poate fi și o nouă iubire. După ce mult timp am crezut că rămân singur, dintr-o dată sunt vizibil, sunt văzut și lucrurile acestea pot să capete contur, pentru că 7 de monede arată stabilitate. Arată faptul că dacă intențiile tale sunt corecte, poți primi ceea ce îți dorești. La locul de muncă, așa cum am spus, este foarte multă agitație, aveți casa a 6-a însăgetător, se întâmplă niște lucruri concrete sau trebuie să inițiați voi niște lucruri. Este și o revenire din trecut a unor aspecte care necesită atenția voastră sau se deblochează ceva mai vechi, o discuție despre bani, o discuție cu colegii de la locul de muncă, niște dorințe pe care le-ați avut, pentru că acum a venit timpul să le rezolvați sau acum se pot concretiza anumite idei. De asemenea, este o lună foarte importantă în care să vă ocupați de sănătatea voastră, mai ales de tot ceea ce ține de tensiunea arterială, de tot ceea ce ține de alimentație. Este o lună în care ar trebui să fiți mai atenți la alimentația voastră. Ce ne aduce judecata? 4 de spade. Ne aduce o perioadă de liniște. Vă liniștiți după îndelungi discuții sau pentru alții dintre voi este un moment din acesta foarte important în viața voastră în care vă gândiți la ce bun să tot discutăm la nesfârșit despre aceste lucruri sau despre aceleași lucruri. Mă simt ca într-o oală sub presiune și am nevoie să acționez. Trebuie să fac ceva. În relația de cuplu, aveți nevoie de libertate, vă simțiți cumva încorsetați. Este o doză de rigiditate aici, care poate acum să se dizolve, să devină lucrurile mai fluide. Judecata ne aduce steaua și soarele. Un deznodământ fericit. O lună în care vă cheamă energia soarelui către un sens mai înalt, vă cheamă energia acestei luni către tribul vostru de suflete, către oamenii potriviți pentru voi, un sens al predestinării. Suflete pereche, dar nu așa cum înțelegem noi ca doi iubiți. Oameni care au sens în viața noastră, un grup de oameni alături de care vă faceți niște planuri de viitor sustenabile. Poate fi vorba și despre o căsătorie, poate fi vorba și despre o călătorie pe care o faceți sau despre un nou loc de muncă. Iar aici avem justiția. Pentru unii dintre voi poate fi evitarea unui conflict, evitarea unui divorț sau intentarea unui divorț pentru că ați ajuns la concluzia că este mai bine așa și este o perioadă în care nu doare, este o perioadă care se rezolvă cumva de la sine. Lucrurile se vor cerne foarte ușor și se aranjează în viețile voastre pe direcția potrivită. Este o lună în care se corectează ceva. Aveți de corectat niște lucruri, aveți de curățat niște lucruri, aveți un tratament la nivel medical de luat. Trebuie să vă ocupați de ceva anume. La nivel financiar puteți manifesta bani în plus, venituri în plus, prin proiecte, prin ceea ce vă place vouă să faceți foarte mult, sau puteți manifesta ceva concret în sensul în care poate unii dintre voi ați făcut niște investiții anterior. Acesta este un moment în care să vă gândiți dacă mai continuați sau vă retrageți din acele investiții făcute. Găsești căi neconvenționale de a face bani. Poate aveți investiții făcute pe bursă, în criptomonede, iar acum, în această perioadă, trebuie să corectați niște lucruri, să reevaluați planul pe care vi l-ați făcut anterior,
Pe de altă parte, poate fi vorba despre un proces câștigat, poate fi vorba despre o instanță de judecată unde rezultatele sunt bune, un apel poate fi făcut sau poate fi vorba despre un partaj, despre o împărțire. Dacă vreți să faceți niște cursuri, acesta este momentul, pentru că în urma acestor cursuri vă întoarceți, vă culegeți de acolo investiția, acea diplomă, acea certificare vă va ajuta în viitor să obțineți mai multe venituri. Să vedem ce ne spun și talismanele. Postscriptum, te iubesc. În general, când retrogradează Mercur, pot apărea din trecut oameni, mai ales în zona relațiilor de iubire, cu care am avut o interacțiune pentru a corecta ceea ce trebuie corectat, pentru a încheia ceea ce trebuie încheiat sau pentru a rediscuta niște aspecte, poate posibil să se reia o conexiune. Mai ales pentru că voi l-aveți pe Mercur retrograd în casa a 6-a, poate fi vorba despre un fost coleg sau o fostă colegă de la locul de muncă. Cu pași mici către un viitor mare. Este ceea ce este. Unii dintre voi vă schimbați perspectiva asupra credinței, asupra spiritualității, descoperiți niște lucruri, pătrundeți mai mult în adevăr. O lună în care, așa cum am spus, mai ales la nivel de rutină, va fi destul de multă agitație. Agitație în sensul de zgomot, oameni care vă caută, veți face multe lucruri, dar asta vă va aduce și rezultate foarte bune. Prosperitate, uite, ceva vești la nivel financiar pentru voi în această lună apar cu siguranță. Sunt recuperări sau reevaluări de planuri. Puteți simți bucurie în zona aceasta financiară. Pentru alții dintre voi este o amintire dragă. Ceva ce se naște dintr-o amintire. De acolo pornește așa o flacără care, uite, vă împinge către libertate, către încredere. La nivel de sănătate trebuie să interveniți puțin, poate să vă faceți niște analize. Unii dintre voi, uite, sănătatea va fi clar în prim planul vostru pe parcursul acestei luni. Ceva ce are legătură cu relația voastră trebuie să nu mai fie toxic, relația cu partenerul de viață. Aici avem o bucurie, o lună în care voi veți avea așa o atitudine foarte jucăușă, posibil unii dintre voi să mergeți la evenimente, la petreceri, să vă și distrați, să ieșiți în oraș. Tu ești raza mea de soare. Un eveniment din trecut redevine de actualitate pentru voi, o amintire veche vă aprinde scânteia în suflet, ceva ce are legătură cu o mai veche poveste de iubire posibil, sau se reaprinde flacăra iubirii pentru voi în sensul în care apare cineva nou în viața voastră. O călătorie magică, să credeți în magie, să credeți în iubire. Aveți protecție pentru ceva anume din ce vreți să faceți, aveți protecție. Aici avem Scorpionul, lună intensă la nivel amoros, dar și foarte creativă. Sunteți foarte entuziasmați și concentrați pe un rezultat. O sincronicitate perfectă, o trezire, o trezire. Se întâmplă ceva subit, un eveniment plăcut, uite, sudden, deodată. Este o lună a surprizelor pentru voi. O lună cu multă voie bună. Veți uda acum niște semințe plantate începând cu anul 2018. Acum pot crește. Acum le-a venit timpul. Evenimente. Sunt multe evenimente. Zona tehnologiei va deveni de maximă importanță pentru voi. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care să fiți atenți la analize, la colesterol, la grăsime, grăsime pe ficat, poate țineți o dietă, puteți pierde niște kilograme sau poate aveți nevoie de grăsimi naturale. Magnetism, de la bază, turnați o nouă fundație, o puteți lua de la început. A rămas un fir, a rămas o legătură, căutați pe fir. Căutați acolo unde
cândva s-au mai întâmplat niște lucruri, răspunsul. De asemenea, ce mai văd aici este un lucru foarte important pentru voi toți. Să începeți să faceți niște rezerve sau să aveți un plan de rezervă. Vă mulțumesc foarte mult. Inițialele sunt S, E, R, D, Z, K, T și R. Să fie o lună minunată pentru noi toți, să fiți bine sănătoși și iubiți oriunde vă aflați și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!